Da. Putem vorbi 2 minute? E important. Sigur. Anul trecut am facturat de 2,5 milioane. Probabil știți că nu am mai avut un concediu de 2 ani și vreau o mărire. Și vi se pare deplasat, nu? Păi să vă spun eu ce cred că e deplasat. Deplasat este că ați promovat-o pe Ioana doar pentru că aveați o relație cu ea. Deplasat este că eu am semnat pentru toți furnizorii impuși de dumneavoastră. Da? Și dacă vine vreun audit, eu zbor. Și deplasat mi se mai pare și gata, cât vrei. 2,99 euro pe lună. Abonamentul la aplicația de iPad a Gazetei Sporturilor costă 2,99 euro pe lună. E normal, nicăieri calitatea nu vine gratis. Gazeta Sporturilor. Ne pasă de iPad. Poate prea mult.